Doamna doctor, ne puteți spune care este starea pacientei de 47 de ani din accidentul de la Roma? În urma preluării acestei de către echipajul de terapie intensivă, aceasta a fost adusă în serviciul de urgență ca și pacient policontuzionat în urma unui accident rutier, pacient încarcerat. În prima etapă a fost extrasă din mașină de către un echipaj cu asistent care se găsea la fața locului în acel moment. Pacienta este stabilă din punct de vedere hemodinamic, are un traumatism craniocerebral minor declarativ cu pierderea stării de conștiință, o contuzie toraco-abdominală cu sensibilitate pe regiunea abdominală, la palpare. Acesta în acest moment se află în evaluare paraclinică, computer tomograf, ulterior vor urma examenele de specialitate plus tratament aferent, dar în acest moment pacienta este stabilă din punct de vedere hemodinamic.